Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Pacea să fie cu voi. Mă voi bucura din toată inima în Domnul și va tresălta de veselie sufletul meu în Dumnezeul meu, căci m-a îmbrăcat cu haina mântuirii și cu mantia dreptății m-a învăluit, ca pe un mire ce poartă coroana și ca pe o mireasă împodobită cu juvăierurile sale. Lăudat să fie Iisus Hristos! Dragi frați, întru Hristos, dragi și iubiți candidați la Ordinul Diaconatului, în țile voastre, părinți concelebranți, dragi persoane consacrate, dragi seminariști, iubiți părinți ai acestor candidați la diaconat. E sărbătoare azi. E sărbătoare în întreaga biserică. E sărbătoarea la noi, în catedrala noastră, unde acești tineri, privind spre Maica Domnului, în sărbătoarea ei, vor și ei să spună ce a spus ea. Iată slujitoarea, iată slujitorul Domnului, fie mie după cuvântul tău. Ne bucurăm să celebrăm acest moment participând și la transmiterea acestui moment prin Radio Maria, salutându-i pe toți credincioșii care astăzi o cinstesc pe Maica Domnului. Vreau să prezint de la început un gând de prețuire pentru aspeții noștri care sunt astăzi aici, sigur, Preasfințitul Anton de Chișinău, cel care este mereu cu noi aici, alături, împreună cu Don Cezare. Te salut cu bucurie pe superiorul provincial de la Roma, Giuseppe Rainone, și sigur să salut întregul corp profesoral al institutului nostru și al celorlalte institute și seminarii. Pentru a celebra cu vrednicie această sfântă liturghie în care vom administra sacramentul taina diaconatului, îi cerem iertarea cu lui Dumnezeu pentru toate păcatele noastre, spunând: mărturisesc lui Dumnezeu și vouă, fraților, că am păcătuit prea mult cu gândul, cuvântul, cu fapta și omisiunea. Din vina mea, din vina mea, din prea mare vina mea. De aceea rog pe Sfânta Maria, Ururea Fecioară, pe toți îngerii și sfinții și pe voi, fraților, ca să vă rugați pentru mine la Domnul Dumnezeu. Să aibă milă de noi atotputernicul Dumnezeu și, iertându-ne păcatele, să ne ducă la viața cea veșnică.
Iesus Deo. Mișlirea neprinită a Fecioarei Maria, Tu i-ai pregătit lăcaș vrednic Fiului Tău. Te rugăm ca după cum ai ferit-o pe ea de orice prihană, pentru meritele morții lui Hristos, să ne dai și nouă prin mijloșirea ei harul de a ajunge curat la Tine, prin Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul Tău,
ca fel care fiind Dumnezeu împreună cu tine și cu Duhul Sfânt, viețuiește și domnește în toți vecii vecilor. Citire din Cartea Genezei. După ce Adam a mâncat din pom, Domnul Dumnezeu l-a chemat pe om și i-a zis: unde ești? El a răspuns: am auzit glasul tău în grădină și mi-a fost frică, pentru că sunt gol și m-am ascuns. Și el a zis: cine ți-a făcut cunoscut că ești gol? Nu cumva ai mâncat din pomul din care îți poruncisem să nu mănânci? Omul a răspuns: femeia pe care mi-ai dat-o ca să fie cu mine, ea mi-a dat din pom și a mâncat. Domnul Dumnezeu i-a zis femeii: de ce ai făcut aceasta? Femeia i-a răspuns: șarpele m-a amăgit și a mâncat. Domnul Dumnezeu i-a zis șarpelui: fiindcă ai făcut aceasta, blestemat să fii mai mult decât toate animalele și toate ființele câmpului. Pe pântece să umbli și țărână să mănânci în toate zilele vieții tale. Dușmănie voi pune între tine și femeie, între descendența ta și descendența ei. Acesta îți va pândi capul și tu îi vei pândi călcâiul. Și omul a dat femeii sale numele de Eva, pentru că ea a devenit mama tuturor celor vii. Cuvântul Domnului. Cântați Domnului un cântec nou, pentru că a făcut lucruri minunate. Cântați Domnului un cântec nou, pentru că a făcut lucruri minunate. Dreapta și brațul lui cel sfânt i-au venit în ajutor. Și-a făcut cunoscută mântuirea și a descoperit dreptatea înaintea neamurilor și a adus aminte de îndurarea și fidelitatea lui față de casa lui Israel. Cântați! Toate marginile pământului au văzut mântuirea Dumnezeului nostru. Strigați de bucurie către Domnul toți locuitorii pământului. Aclamați, cântați psalmi și tresăltați de bucurie. Citire din scrisoarea Sfântului Apostol Paul către Efeseni. Fraților, binecuvântat să fie Dumnezeu și Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, care ne-a binecuvântat cu orice binecuvântare spirituală în cele cerești, în Hristos,
întrucât ne-a ales în El mai înainte de întemeierea lumii, ca să fim sfinți și neprihăniți înaintea Lui. În iubire, El ne-a rânduit de mai înainte spre înfiere, prin Iisus Hristos, după placul voinței sale, spre lauda gloriei Harului Său, cu care ne-a copleșit în Fiul Său prea iubit. În El, în care am fost chemați, am fost rânduiți de mai înainte după planul aceluia care lucrează toate, după hotărârea voinței sale, ca noi, care mai dinainte am sperat în Hristos, să fim spre lauda gloriei sale. Cuvântul Domnului. El a fost trimis de Dumnezeu într-o cetate din Galileea, al cărei nume era Nazaret, la o fecioară logodită cu un bărbat, al cărui nume era Iosif, din casa lui David. Iar numele fecioarei era Maria. Și intrând la ea, i-a spus: Bucură-te, o plină de har, Domnul este cu tine. Ea s-a tulburat la acest cuvânt și cugeta în sine ce fel de salut ar putea fi acesta. Însă îngerul i-a spus: Nu te teme, Marie, pentru că ai aflat har la Dumnezeu. Vei zămisli și vei naște un fiu și îl vei numi Iisus. Acesta va fi mare, va fi numit Fiul Celui Prea Înalt și Domnul Dumnezeu îi va da tronul lui David, tatăl său. Și va domni peste casa lui Iacob pe veci, iar domnia lui nu va avea sfârșit. Maria a spus către înger: Cum va fi aceasta din moment ce eu nu cunosc bărbat? Răspunzând, îngerul i-a spus: Duhul Sfânt va veni asupra ta și puterea Celui Prea Înalt te va umbri. De aceea, Sfântul care se va naște va fi numit Fiul lui Dumnezeu. Iată, Elisabeta, ruda ta, a zămislit și ea un fiu la bătrânețe și aceasta este luna a șasea pentru ea, care era numită sterilă, pentru că la Dumnezeu nimic nu este imposibil. Atunci Maria a spus: Iată slujitoarea Domnului, fie mie după cuvântul tău. Și îngerul a plecat de la ea. Cuvântul Domnului. Slăvit să fie Hristos.
Să se apropie cei care urmează să fie hirotoniți diaconi. Farcaș Cătălin, din parohia Sfânta Tereza a Pruncului Iisus, pentru dieceza de Iași. Balint Gabriel, din parohia Preasfânta Treime, Oituz, pentru dieceza de Iași. Gabor Paul Alexandru, din parohia Preasfânta Inima lui Iisus, Nicolae Bălcescu, pentru dieceza de Iași. Gaspar Emil Daniel, din parohia Sfânta Ana, Lespez, pentru dieceza de Iași. Cochiorcă Gabriel, din parohia Sfântul Anton de Padova, Făraoani, pentru dieceza de Chișinău. Baciu Ricardo Dominic, din parohia Fericitul Ieremia, Roman, pentru dieceza de Iași. Țurcanu Petru, din parohia Sfântul Iosif Muncitorul, Săbăoani, pentru congregația Iosefinii lui Murialdo. Coceangă Iulian Gabriel, din parohia Înălțarea Sfintei Cruci Luizii Călugăra, pentru dieceza de Iași. Preasfințite, Sfânta Maică Biserică vă roagă să-i hirotoniți pe acești frați ai noștri pentru misiunea de diaconi. Știi că sunt vrednici. Din informațiile primite de la poporul lui Dumnezeu și după aprecierea celor care s-au ocupat de formarea lor, dau mărturie că au fost aflați vrednici. Cu ajutorul lui Dumnezeu și al Mântuitorului nostru Iisus Hristos, îi alegem pe acești frați ai noștri pentru treapta diaconatului. Mulțumim lui Dumnezeu! Dragi candidați, dragi frați și surori, ascultăm cu bucurie cuvântul Preasfințitului Anton ca pregătire pentru acest moment sacru. Preasfinția voastră, Monsignore Benone și Cezare, dragi confrați preoți, persoane consacrate, dragi seminariști, iubit popor al lui Dumnezeu, dragi candidați la hirotonirea ca diaconi. Am început nu de mult timpul Adventului, ci cu aceasta un nou an liturgic care ne invită să privim cu credință, cu speranță și cu iubire înainte spre drumul pe care îl avem de parcurs. Sfânta Biserică a voit ca în aceste prime zile ale călătoriei noastre spirituale spre Crăciun să o întâlnim pe neprihănita Fecioara Maria. Și dacă astăzi suntem prezenți aici, în Catedrala din Iași, atâția creștini pentru a participa la hirotonirea într-o treapta diaconală acestor opt tineri, vă invit să privim împreună la Fecioara Maria și să ascultăm ce ne învață dânsa. Pentru aceasta, liturgia cuvântului ne vine în ajutor, prezentându-ne câteva figuri și punându-ne mai multe întrebări care se pot rezuma la aceste două și care sunt esențiale și pentru noi, pentru fiecare creștin. Și anume, unde ești? Și apoi, ce ai făcut? Vedem aici că Dumnezeu însuși se preocupă de soarta omului și cu mare grijă iese în căutarea lui. Omul însă, nereușind întotdeauna să rămână fidel acestei iubiri
a tatălui, ce face? Se ascunde. Dar Dumnezeu nu se descurajează și continuă să iasă în căutarea omului. Iar aceste două întrebări nu trebuie luate numai decât ca fiind o dojană, dar și ca o expresie a dorinței lui de a ne face conștienți de greșeala făcută, pentru ca mai apoi să putem primi iertarea. Însă, pentru a fi iertați, este necesar să depășim propriile noastre frici și, înainte de toate, trebuie să rămânem în prezența lui Dumnezeu, recunoscându-ne propriile fragilități. Puși în grădina paradisului pământesc, Adam și Eva trăiau ca și copii ai lui Dumnezeu. Însă, cu timpul, neacceptându-și condiția, s-au răzvrătit și au început să se acuze unul pe altul, punând astfel capăt armoniei inițiale. Am putea spune așa, cu o expresie mai plastică, făcând-o țândări și devenind ei înșuși niște cioburi. Nu în zadar, spune Sfântul Augustin, că Iisus a venit în lume tocmai pentru a aduna toate aceste cioburi ca să recreeze în om chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Cât de mult ne asemănăm noi cu Adam și Eva, fiind de atâtea ori tentați să aruncăm vina greșelilor noastre asupra oricui, fiindu-ne teamă să fim responsabili pentru ceea ce am făcut. Ne ascundem de Dumnezeu pentru că ne este frică să-L auzim aproape de noi. Ne este frică, practic, de iubirea lui Dumnezeu. Dar oare cuvintele acestea din Evanghelie, nu te teme, nu ne sunt adresate și nouă? Ba da! Frica este cea care blochează acțiunea lui Dumnezeu în viața noastră. Însă istoria mântuirii nu se termină aici. Înaintea noastră stă astăzi Preacurata Fecioară Maria, toată frumoasă, fără pată, plină de har. Ea ne este prezentată ca o creatură care nu fuge dinaintea lui Dumnezeu, ci primește prezența lui în mod senin, stând înaintea lui cu capul sus, nu de mândrie, dar cu smerenie sufletească și nu se teme, deoarece crede că la Dumnezeu nimica nu este imposibil. Tocmai de aceea ea devine modelul tuturor celor care cred. Cuvintele Mariei, pe care le repetăm în fiecare zi la Angelus, iată, slujitoarea Domnului, fie mie după cuvântul tău, sunt dovada că ea îl acceptă pe Dumnezeu în viața sa, ca pe unicul ei Domn, și aderă cu toată disponibilitatea la cuvântul său. Și o face cu toată bucuria. Mai mult, lipsită de orice urmă de egoism, ce caracteriza gestul lui Adam și al Evei, Maria merge în grabă la verișoara sa, Elisabeta. Această grabă a Mariei ne amintește de Sfânta Bernadeta Subiru, care după ce a aflat numele acelei frumoase femei din grota de la Masabiel, de la Lourdes, eu sunt neprihănita zămislire, aleargă cei 2 kilometri care despart grota de parohie pentru a-i spune și preotului bucuria de care a fost învrednicită. Dragii mei, astăzi suntem
și noi chemați a fi Maria, a fi Bernadeta, a fi vestitori ai bucuriei. Suntem chemați să fim martori și să ducem întregi omeniri bucuria, noutatea și frumusețea întâlnirii cu Iisus pe care îl așteptăm. Și tocmai din această perspectivă, ziua de astăzi, cu evenimentul pe care îl celebrăm, hirotonirea diaconală, ne oferă tuturor, dar poate mai mult acestor tineri, un impuls reînnoit de a-i spune da lui Dumnezeu. Iar Dumnezeu așteaptă de la noi, dar mai ales de la voi, dragi candidați, la slujirea diaconală, nu orice fel de da, ci un da decisiv, ca al Mariei. Un da care se cuprindă în el întreaga ființă, trup și suflet, cu toate plusurile și minusurile sale. Un da asemenea celor două monede pe care văduva săracă le avea pentru viața ei și totuși le pune în visteria templului. Dragi tineri, fără îndoială că v-ați gândit la tot ceea ce biserica vă cere în pragul hirotonirii voastre și la care peste puțin timp veți răspunde de 3 ori, vreau. De aceea, în momentul atât de profund și emoționant al prosternării în fața altarului, să-i cereți, Preacuratei Fecioare Maria și tuturor sfinților, să vă susțină în stăruința voastră de a vă lăsa modelați asemenea lutului în mâinile olarului de iubirea lui Dumnezeu. Întrebându-vă dacă sunteți demn de a exercita slujirea pe care Dumnezeu vă încredințează, ați observat, biserica nu întreabă dacă sunteți perfecți. Cine este perfect? Ci vă întreabă dacă sunteți dispuși să creșteți, să slujiți lui Dumnezeu și fraților, oferindu-vă voi înșivă lui Hristos ca jertfă de mireasmă plăcută. Elocvente pentru slujirea voastră vor trebui să fie cuvintele din scrisoarea către evrei. Iată, vin ca să fac voința ta, Dumnezeule. Cu siguranță vor fi zile frumoase, multe, dar vor fi și zile în care frigul păcatului, al deznădejdii, al lipsurilor, va dori să vă imobilizeze. Să nu spuneți că nu va fi așa. Ce-i de făcut? Iată un răspuns care poate să fie oferit ascultând această povestire scurtă. Se povestește că frigul a rămas surprins auzând cum o pasăre cânta în plină iarnă. Unde ai petrecut noaptea? O întreabă frigul. Într-un staul, unde boii mi-au împrumutat din căldura lor. În noaptea următoare, frigul s-a înnăsprit atât de tare încât boilor le îngheța respirația. Iar frigul, care credea deja moartă pasărea, auzi spre surprinderea sa că aceasta continua să cânte. Încă n-ai murit de frig. Unde ai petrecut ultima noapte? Întreabă din nou. Lângă inima unei mame care strângea în brațe copilul. Frigul s-a gândit puțin și a spus, acolo eu nu pot să pătrund, declarându-se astfel învins. Așadar, vreți să vă păstrați neatinși de frigul păcatului? Să fiți neprihăniți, plăcuți lui Dumnezeu în toate, mereu veseli? Iar viața voastră să fie un cântec permanent spre lauda lui Dumnezeu? Cu siguranță că da.
Inima Mariei, iată locul în care va trebui să vă ascundeți pentru a fi tot mai aproape de Dumnezeu. Dragii mei, viața noastră este o chemare de a deveni un loc viu în care alții să-L poată întâlni pe Hristos. În simplitatea solemnă a hirotonirii, Dumnezeu primește viața pe care voi o oferiți pentru a vă face diaconii iubirii sale. De aceea, să ascultați nu doar cu urechile, ci mai ales cu inima, ce calități cere pentru voi de la Dumnezeu episcopul prin rugăciunea de consacrare. Și apoi, în propriile voastre rugăciuni și meditații, să cereți Domnului să întărească în voi aceste virtuți. De asemenea, întrucât cuvântul lui Dumnezeu este făclie pentru pașii noștri și lumină pentru cărările noastre, cum spune psalmul, îndrăgostiți-vă tot mai mult de cuvintele Domnului, care sunt cuvintele vieții veșnice, cum spune Sfântul Ioan. Și asemenea Mariei, păstrați-le în inimile voastre, pentru ca de acolo să irupă în lume ca niște izvoare de apă vie. Păstrați-le, dar și trăiți-le, pentru ca viața voastră să devină o mărturie credibilă, pentru că oamenii, văzând faptele voastre bune, să-L glorifice pe Tatăl vostru cel din ceruri. Închei dorindu-vă drum bun, dragi frați ai noștri mai tineri. Vă doresc să luați în serios faptul de a fi diacon și apoi preoți, pentru că lumea are nevoie de adevărați vestitori ai cuvântului său, ai adevărului. Este Iisus Hristos adevărul, El este libertatea noastră. Adevărata noastră realizare se află în a-L recunoaște, a-L urma și a ne conforma Lui pe drumul convertirii noastre permanente. Drum bun, așadar. Mă adresez și vouă, iubiți credincioși. Adunați aici astăzi în număr atât de mare, unii venind chiar de dincolo, din Moldova. Sub privirea plină de bucurie și sub mantia maternă a Fecioarei Neprihănite, vă îndemn să păstrați fiecare asemenea ei și în inimile voastre cuvintele lui Iisus și să le trăiți zi de zi, pentru că doar astfel vom putea fi și noi neprihăniți, copii iubiți ai lui Dumnezeu și adevărați cinstitori ai mamei noastre cerești. Amin. Celor prea iubiți, ascultând cu bucurie lecturile sfinte și cuvintele Preasfințitului Anton, pregătitoare pentru acest moment, înainte de a intra în treapta diaconatului, trebuie să mărturisiți, dragi tineri, înaintea poporului, că vreți să vă luați această misiune. Așadar, vă întreb, voiți ca prin impunerea mâinilor mele și prin darul Duhului Sfânt să fiți consacrați pentru slujirea Bisericii? Vreți să împliniți cu dragoste și umilință datoririle diaconilor pentru ca să veniți în ajutorul treptei preoțești și să promovați binele pentru poporul
pentru poporul creștin. Vreți să păstrați misterul credinței în inimi curate, după cum spune Apostolul, și să predicați această credință prin cuvânt și faptă, după învățătura Sfintei Evangheliei și tradiția Bisericii. Voi care sunteți pregătiți să îmbrățișați celibatul, vreți să păstrați pentru toată viața în fața lui Dumnezeu și a Bisericii celibatul sacru pentru împărăția cerurilor și pentru slujirea lui Dumnezeu și a oamenilor, în semn că inima voastră este dăruită lui Hristos. Voi toți vreți să păstrați și să alimentați spiritul de rugăciune în conformitate cu noua stare de viață de slujitori sacri și să aduceți la împlinire în fiecare zi recitarea fidelă a liturgiei orelor pentru biserica și pentru lumea întreagă. Vreți să vă rânduiți fără încetare viața voastră după exemplul lui Hristos, al cărui trup și sânge îl veți purta la altar? Promis ordinarului tău respect și ascultare. Promit. Dumnezeu să ducă la îndeplinire lucrarea cea bună pe care a început-o în tine. Îmi promiți mie și succesorilor mei respect și ascultare. Promit. Dumnezeu să ducă la îndeplinire lucrarea sa bună pe care a început-o în tine. Promis mie și succesorilor mai respect și ascultare. Promit. Dumnezeu să ducă la îndeplinire lucrarea cea bună pe care a început-o în tine. Promis mie și succesorilor mei respect și ascultare. Promit. Dumnezeu să ducă la îndeplinire lucrarea sa bună pe care a început-o în tine. Promiți episcopului diocezan și superiorului tău legitim respect și ascultare. Promit. Dumnezeu să ducă la îndeplinire lucrarea cea bună pe care a început-o în tine. Fiecărui candidat. Promiți mie și succesorilor mei respect și ascultare. Promit. Dumnezeu să ducă la îndeplinire lucrarea cea bună pe care a început-o. După ce diaconii au răspuns fiecare că vrea să împlinească misiunea de diacon, va urma apoi momentul în care candidații vor fi prosternați. Îmi promis mie și succesorilor mei respect și ascultare. Promit. Dumnezeu să ducă la îndeplinire lucrarea sa bună pe care a început-o în tine. Promis mie și succesorilor mei respect și ascultare. Promit. Dumnezeu să ducă la îndeplinire lucrarea cea bună pe care a început-o în tine. Preaiubiților, să rugăm pe Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul,
să reverse cu bunătate binecuvântarea sa asupra acestor slujitori ai săi, pe care binevoiește să-i primești, să-i primească în treapta sfântă a diaconatului. Să îngenunchem. Doamne, miluiește-ne! Doamne, miluiește-ne! Hristoase, miluiește-ne! Hristoase, miluiește-ne! Doamne, miluiește-ne! Doamne, miluiește-ne! Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, Sfinte Mihai, Sfinților Îngeri ai lui Dumnezeu, rugați-vă pentru noi. Sfinte Ioane Botezătorule, Iosife, Sfinților Petru și Paul, rugați-vă pentru noi. Sfinte Andrei, roagă-te pentru noi. Fericite Ieremia, Vladimir Ghica, roagă-te pentru noi. Fericite Anton Durcovici, roagă-te pentru noi. Fericită Veronica Antal, roagă-te pentru noi. Sfântă Marie Magdalena, Sfinte Ștefan, roagă-te pentru noi. Sfinte Laurențiu, roagă-te pentru noi. Sfintelor Perpetua și Felicitas, roagă-te pentru noi. Sfântă Agneza, Augustine, roagă-te pentru noi. Sfinte Benedict, roagă-te pentru noi. Sfinților Francisc și Dominic, roagă-te pentru noi. Sfinte Ioane Maria Vianney, Caterina de Siena, roagă-te pentru noi. Sfânta Tereza de Avila, roagă-te pentru noi. Toți sfinții și sfintele lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi. Fii milostiv, ce rău, mântuiește-ne, Doamne, de moartea veșnică, mântuiește-ne, Doamne, prin întruparea ta, mântuiește-ne, Doamne, prin moartea și învierea ta, Duhului Sfânt, mântuiește-ne, Doamne.
și ca să binevoiești a cârmui și a păstra biserica ta sfântă. Să binevoiești a păstra în sfântă credință pe Sfântul Părinte și toate treptele bisericești. Ca să binevoiești a dărui pace și bună înțelegere tuturor popoarelor. Să binevoiești a ne întări și a ne păstra pe noi înșine în slujba ta sfântă. Să binevoiești a binecuvânta, a sfinți și a consacra pe aceștia aleși ai tăi. Iisuse, Fiul Dumnezeului celui viu, Hristoase, auzi-ne! Hristoase, auzi-ne! Hristoase, ascultă-ne! Doamne Dumnezeule, ascultă cu bunătate rugăciunile noastre, pentru că ajutorul tău să fie mereu prezent în ceea ce vom săvârși prin puterea ce ni s-a încredințat. Sfințește cu binecuvântarea ta pe aceea pe care îi credem vrednici, după știința noastră, să săvârșească cele sfinte. Prin Hristos, Domnul nostru. Amin. Ridicați-vă. Dragi ascultători, dragi ascultători, în acest moment s-au terminat litaniile și episcopul a stat în picioare și a rostit acea rugăciune către noi, către candidații care urmează să fie hirotoniți diaconi. În acest moment episcopul a impus mâinile și va avea loc acum rugăciunea hirotonirii.
Aleșii au fost în fața episcopului, în picioare, în fața scaunului. Te rugăm, fii alături de noi, Dumnezeule atotputernic, izvorul harurilor, care împarți rangurile și orânduiești îndatoririle fiecăruia. Tu rămâi mereu același în timp ce toate le renoiești și în providența ta veșnică toate le orânduiești. Prin cuvântul, puterea și înțelepciunea ta, care este însuși Fiul tău, Domnul nostru Iisus Hristos, împlinești în timp planul tău veșnic de iubire. Tu faci să crească și să se dezvolte ca un nou templu trupului Hristos, care este biserica ta, împodobită cu felurite haruri cerești, în aleasă comuniune a membrilor ei, unită de Duhul Sfânt printr-o alcătuire minunată. Tu ai rânduit 3 trepte de slujitori înzestrați cu daruri sfinte ca să slujească numelui tău, așa cum dintr-un început i-ai ales pe fiul lui Levi ca să slujească în cortul cel din tâi. Astfel, la începuturile bisericii tale, apostolii fiului tău, călăuziți de Duhul Sfânt, au ales 7 bărbați cu nume bun ca să-l ajute în slujirea zilnică, pentru ca ei să se poată ocupa mai intens cu rugăciunea și cu predicarea cuvântului. După ce s-au rugat și au impus mâinile asupra lor, le-au încredințat misiunea de a sluji la mese. Iar acum, Doamne, privește cu milă și asupra acestor slujitori ai tăi, pe care îi consacrăm diaconi, ca să slujească la altarele tale sfinte. Trimite asupra lor, te rugăm, Doamne, pe Duhul Sfânt, prin care să fie întăriți cu cele 7 daruri ale Duhului Tău, ca să-și poată îndeplini cu fidelitate lucrarea lor de slujire, să prisosească în ei orice fel de virtute evanghelică, iubirea fără prefăcătorie, grija față de cei sărați și suferinți, autoritatea umilă, curăția și nevinovăția, respectarea disciplinei spirituale, să strălucească în moravurile lor poruncile tale, astfel încât exemplul vieții lor să îndemne poporul tău sfânt să-i urmeze. Încurajați de conștiința datoriei împlinite, să rămână tari și statornici în Hristos și mergând pe urmele Fiului Tău, care n-a venit ca să fie slujit, ci ca să slujească, să se învrednicească a domni împreună cu El în ceruri. El care împreună cu tine viețuiește și domnește, în unire cu Duhul Sfânt, în toți vecii vecilor. Amin. Acum urmează îmbrăcarea hainei diaconale.
acum în catedrală, desfășurându-se ritul hirotonirii noilor diaconi, după rugăciunea de îmbracă haina diaconală. Dragi ascultători ai Radio Maria, sunteți în direct cu Catedrala Sfânta Fecioară Maria Regină din Iași. În acest moment are loc ritul conferirii diaconatului la 8 candidați. În acest moment acești noi candidați, acești diaconi, sunt îmbrăcați cu haina diaconatului și o vor purta în acest timp în care ei vor fi diaconi și vor sluji biserica. Am auzit rugăciunea de hirotonire rostită de Preasfințitul Petru Ghergel. Preasfințitul acum îi așteaptă pe fiecare primește Evanghelia lui Hristos și oferă Evanghelia pe care o vor Ia predica. Ca ceea ce citești să crezi, ceea ce crezi să predici, ceea ce predici să practici. Pace ție și cu Duhul tău. Pace ție și cu Duhul tău. Este Evanghelia lui Hristos, al cărui crainic ai devenit. Și aminte că ceea ce citești să crezi, ceea ce crezi să predici, ceea ce predici să practici. Pace ție și cu Duhul tău. Ție. Primește Evanghelia lui Hristos, al cărui crainic ai devenit. Și aminte ca ceea ce citești să crezi, ceea ce crezi să predici, ceea ce predici să practici. Pace ție. Pace ție. Și cu Duhul tău. Primește Evanghelia lui Hristos, al cărui crainic ai devenit. Și aminte că ceea ce citești să crezi, ceea ce crezi să predici, ceea ce predici să practici. Pace ție. Și cu Duhul tău. Pace ție. Și cu Duhul tău. Dragi ascultători, continuă Sfânta Liturghie. Am auzit cum Preasfințitul a împărtășit candidaților, diaconilor, noilor diaconi, evangheliarul, iar apoi le-a oferit tuturor și sărutul păcii. Continuă acum Sfânta Liturghie. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl Atotputernic, Creatorul cerului și al pământului, al tuturor văzutelor și nevăzutelor. Cred într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut,
care din Tatăl s-a născut, mai înainte de toți veci, Dumnezeu din Dumnezeu, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut iar nu creat, de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a coborât din cer, s-a întrupat de la Duhul Sfânt, din Maria Fecioară, și s-a făcut om. S-a răstignit pentru noi sub Ponțiu Pilat, a pătimit și s-a îngropat, a înviat a treia zi după Scripturi și s-a suit la cer, șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va veni cu mărire să-i judece pe cei vii și pe cei morți, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Cred în Duhul Sfânt, Domnul și de viață Dătătorul, care de la Tatăl și de la Fiul purced, care împreună cu Tatăl și cu Fiul este adorat și preamărit și a grăit prin proroci. Cred într-una sfântă, catolică și apostolică biserică, mărturisesc un botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va veni. Thank you.
și ale muncii noastre. Doamne, îți oferim vinul, rod al viței de vie și al trudei omului. Rugați-vă, fraților, pentru ca jertfa mea și a voastră să-i fie plăcută lui Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul. Binevoiește a primit, Doamne, jertfa mântuitoare, pe care ți-o oferim în solemnitatea neprihănitei zămistirea Sfintei Fecioare Maria și dă-ne bucuria ca după cum mărturisim că harul tău i-a ieșit în întâmpinare pentru a oferi de orice prihană, tot astfel prin mijlocirea ei să fim eliberați și noi de orice păcat prin Hristos Domnul nostru. Domnul să fie cu voi. Dumnezeului nostru. Cu adevărat vrednic și drept de cuvință și mântuitor lucru este să-ți aducem mulțumiri pururea și în tot locul. Ție, Doamne, Părinte Sfânt, atotputernic, veșnic Dumnezeu, Tu ai scutit-o pe Sfânta Fecioară Maria de pata păcatului strămoșesc și ai copleșit-o cu plinătatea Harului ca să devină mamă a Fiului Tău. În ea ne-ai oferit imaginea Bisericii, mireasa lui Hristos fără pată, frumoasă și strălucitoare. Din ea, Fecioara Precurată s-a născut Mântuitorul, mielul nepătat care ridică păcatele lumii. Pe ea ai ales-o dintre toate făpturile, ca să fie model de sfințenie și mijlocire de haruri pentru poporul tău. De aceea, cu îngerii și arhanghelii, cântăm fără încetare imnul măririi tale. Thank you.
sfânt ești cu adevărat, Doamne, și pe bună dreptate te laudă toată făptura, căci prin Fiul Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, și prin lucrarea Duhului Sfânt, însuflețești și sfințești întregul univers și fără încetare adun poporul Tău, pentru ca de la răsăritul soarelui până la apus să-i se aducă numelui Tău jertfă curat. De aceea, Doamne, te rugăm cu umilință să sfințești prin Duhul Tău darurile pe care ți le oferim, pentru ca ele să devină trupul și sângele Fiului Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, din a cărui poruncă celebrăm aceste taine. Căci El, în noaptea în care era vândut, a luat pâinea și mulțumindu-ți, a binecuvântat-o, a frânt-o și a dat-o ucenicilor săi, zicând: luați și mâncați din aceasta toți. Acesta este trupul meu, care se jertfește pentru voi. De asemenea, după cină, luând potirul și mulțumindu-ți, l-a binecuvântat și l-a dat ucenicilor săi zicând: luați și beți din acesta toți, acesta este potirul sângelui meu, al noului și veșnicului legământ, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Faceți aceasta în amintirea mea. Misterul credinței. Celebrând așadar, Doamne, pătimirea aducătoare de mântuire a Fiului Tău, precum și minunata Lui înviere din morți și înălțare la cer, și așteptând a doua Lui venire, îți oferim cu mulțumire această jertfă vie și sfântă. Te rugăm, privește cu bunătate la darul bisericii Tale și, recunoscând în el jertfa prin care ne-ai împăcat cu Tine, dă-ne nouă celor care ne hrănim cu trupul și sângele Fiului Tău harul, ca din plinătatea Duhului Sfânt să devenim un singur trup și un singur suflet în Hristos. Duhul Sfânt să facă din noi un prinos veșnic, ca să dobândim moștenirea cerească împreună cu aleșii Tăi, mai întâi cu prea fericita Fecioară Născătoare de Dumnezeu Maria, cu Sfântul Iosif soțul ei, cu fericiții apostoli și slăviții martiri, și cu toți ființii prin a căror mijlocire sperăm să fim întotdeauna ajutați de Tine. Te rugăm, Doamne, ca această jertfă a împăcării noastre să fie spre pacea și mântuirea lumii întregi. Binevoiește a întări în credință și dragoste biserica Ta peregrină pe acest pământ, împreună cu slujitorii Tăi, Papa nostru Francisc și Episcopul nostru Petru, cu toți episcopii, cu acești slujitori ai Tăi, hirotoniți astăzi în treapta diaconatului, cu întregul cler și cu tot poporul pe care ți l-a dobândit Fiul Tău. Ascultă, Doamne, cu îndurare rugăciunile acestei familii pe care ai adunat-o în fața Ta. Întoarce la Tine, Părinte milostiv, și pe toți fiii Tăi risipiți pretutindeni. Pe frații noștri răposați și pe toți drepții care au trecut din această lume, primește-i cu bunătate în împărăția Ta cerească, unde nădăjduim să ne bucurăm și noi de-a pururi de mărirea Ta împreună cu ei, prin Hristos Domnul nostru, prin care Tu dăruiești lumii tot binele. Prin Hristos, cu Hristos și în Hristos,
Ție, Dumnezeule, Tată atotputernic, în unire cu Duhul Sfânt, Tată cinstea și mărirea în toți vecii vecilor. Îndemnați de porunca Mântuitorului și povățuiți de învățătura sa dumnezeiască, îndrăznima spune, Tatăl nostru, care ești în cer, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Mântuiește-ne, te rugăm, Doamne, de toate relele și binevoiește-ne da pace în zilele noastre, pentru că ajutați de milostivirea Ta să fim pururea liberi de păcat și feriți de orice tulburare, așteptând speranța fericită și venirea Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Doamne Iisuse Hristoase, care le-ai zis apostolilor Tăi, pace vă las vouă, pacea mea o dau vouă, nu privi la păcatele noastre, ci la credința bisericii Tale, și binevoiește-ai dărui pacea și unirea după voința Ta, care viețuiești și domnești în vecii vecilor. Amin. Pacea Domnului să fie pururea cu voi. Dăruiți-vă pacea. Agnus Dei, vitolis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, vitolis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, vitolis peccata mundi, ora nobis pace. Iată mielul lui Dumnezeu, iată-l pe acela care ia asupra sa păcatele lumii. Rămâi cu noi, Doamne, rămâi mereu cu noi. Doamne, nu sunt vrednic să intri sub acoperire.
atât să fiu mângâiat, cât să mângâieu pe altul. Doamne, fă-mi bine, credem pururi în cuvântul Lui. Gustați și vedeți unde bun este Domnul. El este izvor de bucurie veșnică, este supremul nostru bine. Strălucire și acoperă pământul cu verdeață. Gustați și vedeți cât de bun este Domnul.
Să ne rugăm. Tainele pe care le-am primit, Doamne Dumnezeul nostru, să vindece în noi rănile păcatului strămoșesc, de care ai ferit-o în chip minunat încă din clipa însămișlirii ei, pe Sfânta Fecioară Maria, prin Hristos Domnul nostru. Amin. Lucruri mari mi-a făcut mie Domnul. Preasfințite, Monsignor Rector, Reverendo Padre Provinciale Giuseppe, dragi părinți, concelebranți profesori, dragi și vicepărinți care ați venit la sărbătoarea noastră, dragi diaconi. Lucruri mari mi-a făcut mie Domnul. Așa a cântat Precurata Fecioară Maria atunci când a fost învrednicită să fie aleasă ca să ne-l ofere nouă pe Mântuitorul Lumii. O mare chemare. Lucruri mari a făcut cu mine Domnul, alegându-mă să pot fi crainicul cuvântului lui Dumnezeu. Trebuie să spuneți voi, dragi și iubiți diaconi, căci cu adevărat Dumnezeu a făcut lucruri mari pentru voi. Sunt bucuros să vă spun gândul nostru de prețuire tuturor, începând de la superiorii voștri în seminar, la părinții voștri și rudele voastre, la colegii seminariști. Să le spun tuturor un mulțumesc că ați ales, că v-ați dăruit și vă dăruiți pentru slava lui Dumnezeu, asemenea Mariei. E o misiune nobilă și un dar mare. Lucruri mari a voit să facă Dumnezeu și vrea să facă cu voi. Și numele meu, și numele tuturor celor care suntem la episcopie, împreună cu preasfințitul Aurel, care astăzi se află la Feldkirch pentru un mare jubileu de aur a episcopiei cu care noi suntem înfrățiți. Episcopia de Feldkirch, vă spunem tuturora, bucurați-vă! Bucurați-vă mereu cum s-a bucurat Maria! Bucurați-vă în Domnul, ne învață Apostolul. Bucurați-vă să puteți vesti cuvântul lui Dumnezeu. Bucurați-vă voi, dragi diaconi, că sunteți aleși pentru o misiune așa de nobilă. Vă mulțumim că ați avut curajul și l-aveți mai departe să vă îndreptați spre slujirea preoțească. Știm că astăzi doi din colegii voștri sunt la București, închis cei diaconi de către un alt preasfințitul arhiepiscop Rob. Iată, biserica noastră se bucură în întregimea ei, împreună cu părinții Giuseppini ai lui Murialdo. Se bucură pentru că aici are loc în așa de mare și frumos mister în dieceza noastră. La sfârșitul acestei liturghii, aducând prețuirea părinților și rudelor, am o rugăminte. De fapt, rugămintea noastră a tuturor. Să vă uniți mereu în rugăciune pentru ca dorința noastră și a întregii noastre biserici să se realizeze, adică Sfântul Părinte care se gândește la noi, care ne iubește pe noi, care iubește poporul nostru, să ajungă să ne vadă și noi să-L vedem pe bucuria sufletului nostru.
Îndeamnă să dar la o rugăciune din inimă prin mijlocirea prea curată Fecioare Maria. Noi așteptăm și ne rugăm. Acum, la sfârșit, fiind spre Maica Domnului și ocrotiți de ea, vrem să mergem mai departe în drumul nostru spre întâlnirea cu Iisus. Iisus la Crăciun. Iisus care rămâne cu noi mereu. Tuturor ascultătorilor radioului Maria, tuturor credincioșilor, ne dorim o zi frumoasă, binecuvântată și un timp sfânt de advent în pregătirea Crăciunului. Și acum ne ridicăm în picioare. Plecați-vă capetele pentru binecuvântare. Domnul să fie cu voi. Dumnezeu care v-a chemat să slujiți pe oameni în biserica sa, să vă dorească un mare zel față de toți, mai ales față de cei suferinți și săraci. El care v-a dăruit misiunea de a predica Evanghelia lui Hristos, să vă ajute ca trăind după cuvântul său, să fiți martorii lui sincer și plin de zel. Amin. El care v-a făcut împărțitorii tainelor sale, să vă dea harul de a fi imitatorii Fiului Său, Iisus Hristos, iar în lume slujitorii unității și ai păcii. Și pe voi toți care sunteți aici de față, să binecuvânteze atotputernicul și veșnicul Dumnezeu Tatăl și Fiul și Duhul Sfânt. Liturghia s-a sfârșit, mergeți în pace. Mergeți în pace, lumea, predicați Evanghelia.
ați primit și în dar vreau să dați tuturor din dragostea mea. Nu strângeți comori ce aici rucinesc, eu sunt bogății.